Bună ziua! Scuzați, vă rog. Da. Unde să întâlnim, să adună lumea pentru Chișinău? Ca să mergem la protest, aici. Da? Aici? Organizați oamenii de cioc și plecat. Spați cu voi? Nu, dragă, noi avem oameni care trebuie să scriși de-am dinainte să meargă cu autobuzul ăsta. Noi nu avem transport. Dar nu pot să mă înscriu și eu. Noi avem care vin în toată ziua cu noi, care merg la protestul fiecare dată. Și nu putem să-i lepădăm cei care vin. Люди приходят сами, звонят в районные организации партии ШОР, спрашивают, многие приезжают своим транспортом. Oamenii sunt plătiți pentru ca să vină aici, adevărat. Întrebați-i pe ei, eu nu pot să confirm, nici să infirm, n-am auzit. Poftim ca 400 de lei așa. Oi, mulțumesc tare, tare, Da, tare noi frumos. și... Am văzut că acum sunt corturile acolo. Dar trebuie 200 să-ți. Dar cât măcar că să merită? За 2 ночи 200 долларов. De ce de ziarul de gardă se interesează cum sunt plătiți oamenii aceștia și nu se interesează oamenii aceștia din ce bani vor achita serviciile comunale? Дорогие друзья, я хочу поблагодарить каждого из вас, каждого из десятки тысяч человек, которые вышли на митинг и выразили однозначную позицию. Граждане Республики Молдова не хотят жить в стране, а это значит, что они не хотят диктаторских. Zeci de mii de oameni au participat la protestele organizate în ultimele săptămâni de Partidul ШОР în fața președinției și a Parlamentului. Au mărșăluit pe străzile capitalei, au înghețat în corturi, au strigat cu înverșunare lozinci împotriva guvernării și i-au aclamat pe Ilan Șor și Marina Tauber. Reporterii ziarului de gardă s-au infiltrat în rândul protestatarilor veniți de la Orhei și au documentat din interiorul lor modul cum sunt mobilizați, transportați organizat și plătiți ca să-și manifeste atitudinea civică. Duminică, 18 septembrie, ziua primului protest organizat de Partidul ШОR împotriva guvernării. 4 reporteri ai ziarului de gardă au devenit protestatari pentru o zi și au documentat totul cu ajutorul unor camere ascunse. Mai întâi, fiecare reporter și-a luat câte un nume de cod. Jurnalista Daniela Calmăș s-a transformat în protestatara Ana Bodiu. Natalia Zaharescu a devenit Aliona Lazar. Vasile Ursache și-a luat numele Ion Croitoru, iar Anatolie Ieșanu a devenit pentru o zi Andrei Ciobanu. O oră mai târziu, reporterii deghizați în protestatari erau deja la Orhei. Bună ziua! Scuzați, vă rog. Da. Unde să întâlnim, să adună lumea pentru Chișinău? Ca să mergem la protest, da? Aici? În jurul orei 12, oamenii se adunau deja în mai multe locații prestabilite. 2 reporteri, Natalia Zaharescu și Vasile Ursache, alias Aliona și Ion, au încercat să urce în microbuzele care porneau de lângă stadionul din Orhei. Urmau să afle însă că nu este suficient transport și că nu toți doritorii vor putea merge la protest, deși fuseseră anunțați prin telefon și înscriși în prealabil pe liste. Люда, я тебе сказала, что это самое. Ты хочешь, чтобы у тебя был повторный инфаркт или инсульт? Я сказала, чтобы и ты, и твоя женщина, чтобы не приходили, потому что нету мест. Нету, вот, и вообще нету. Все арестовали. Читайте интернет, вот открывайте, читайте интернет. А что арестовали? Автобусы наши, которые должны были везти. А кто это? А кто? Полиция, наверное, не я и не вы. И все, больше не едем там? Кишинев. Кому сказали подойти пару человек, может быть, сейчас будут частники, машины там или что-то. Если будут, может быть, где-то найдут еще, может быть, 1-2 автобуса на весь Орхей. Din mulțimea de oameni ieșeau în evidență câteva femei care organizau procesul de înrolare. Patratistele, așa cum le numeau localnicii. Cu liste în mâini și cu mare putere de decizie, acestea au dat vestea. Nu vor merge toți pentru că microbuzele ar fi fost arestate. Naskолько я еду, мама, вообще не врала, капец, так ну, Da, mai mult nu m-am mai duc dacă așa sport. Ați mai fost? Dacă am fost de 4 ori.
Не sunăciți că nu merg. Da, o dată și sau numai așa, ne plimbăm. Da. Degeaba. Azi dau 400. Să știți că să mă amăjească că... Așa au anunțat 400. Ei nu mai anunțat. Așa eu vă spun că am lucrat eu în sistemul ăsta, știi. Așa că... Dar deja când ne întoarcem, da? Așa am înțeles. Nu, că... Dar nu știu, că dau peste o zi, două, nu știu cum, nu dau deodată. Și grupul de protestatari din care făcea parte colegul nostru Vasile Ursache a fost anunțat de către organizatoare că nu este transport suficient pentru toată lumea. Eu și m-am auzit că se poate merge, dar nu m-am mai înscris eu și de altfel nu pot să merg. Dar nu se poate scris, noi avem aici care îmblă păstăiană, înțelegeți? Ceilalți doi jurnaliști ai ziarului de gardă, Daniela Calmăș și Anatolie Ieșanu, cu pseudonimele Ana și Andrei, au încercat să meargă la Chișinău cu autocarul care pornea din fața școlii de muzică. Și aici însă cei care puteau urca în transport erau aleși pe sprânceană, doar cei care au mai mers și anterior la proteste și erau înscriși din timp pe liste. Restul erau întorși din drum. Mai mult să nu ne suni. Și n-aveți locuri? Mai mult să nu ne trivojești să nu suni. Bine. Tot n-ați încăpat? Nu în capoane, da? Hai, haideți, da. Nu merge, bunica. Mă scuzați. Și nu vreți voi nici pe dumneavoastră la protest? Nu, știu, suntem prea mulți. N-aveți locuri să-și... Cred că. Dar pe cine? V-a anunțat cineva, zăneți? Mine tot m-a chemat cineva, dar nu m-a luat. Doamna, să nu știi. Stați o secundă să spuneți, că eu încerc să mă duc în partea cealaltă. Unde? La stadion acolo, tot mai sunt rutiere. Păi da, dar să vă plătească. Dar și plătesc? Așa au zis, la telefon. Cât? Cât? 400. A, pe cine e vorba? E ca ea să dă care e regulă ăsta, care organizează. Aha. Dar eu mă duc și gratuit, nu că eu chiar vreau să... Apoi duceți la în partea cealaltă. Aha. Dar dumneavoastră ați mai fost datele trecute? Am fost odată, nici n-am dubinat. Și am ați vrut să vă duci protestați sau pentru bani? Anatolie, alias Andrei, a mers să-și încerce norocul la microbuzele din fața stadionului, iar la autobuzul de la școala de muzică a rămas doar Daniela, adică protestatara Ana, care a făcut mai multe încercări de a găsi un loc spre Chișinău. Spați cu voi. Nu. Dar tu mi-ai zis că ești să venim. Nu, dragă, noi avem oameni care trebuie scriși de-am dinainte să meargă cu autobuzul ăsta. Noi nu avem Dar transport. nu pot să mă înscriu și eu. Noi avem care vin în toată ziua cu noi, care merg la protest în fiecare dată. Și nu putem să-i lipătăm pe cei care vin. Auziți și cu doamna și cu bărâțul jos. Amu ea o scoborâți pe doamna și de care s-o suit. Acum. Ea lui Lida. Lida, scoboară jos. Auzi, n-are importanță, nu-i loc, scoboarul jos, dacă am zis. Trebuie să vii vă vreme și suie. Asta nu e aici, fai verde lobul. Omul răspunde, că там мозаика есть. Что это называется? Прошла и села на колени кому-то. A, pe dar să mă duc acolo, da? Du-te, puișor, dacă ai noroc, dacă nu, eu fata asta și de aici. Fata asta și de aici, Iisus. Vreau o țară, că aici este om care șede de când a venit, de la 12 și de aici. Cum așa? Trebuie să te rog, a venit Nahaina, s-a dus și s-a așezat. Bun, puișor, altă dată să chemăm și am să vedem cum mai să vin. La lucru, duminică și sănătoasă. Natalia, alias Aleona, a fost prima care a reușit să urce în microbuz. Mai avem în Sfântra Da. Organizați oamenii de picioc și plecați. Numărați-vă și aici în drum. Stați o lecție, cum familia dumneavoastră? Lazar. Eu am să scriu. Cum îți scriu de aici la scări de pe listă să Dar rămâi? eu văd când eu obținai. Doamna Cum Lidia. n-am, doamne? Ai cu mașina ei. Poate să urc? Și are 2 oameni. Tu poți mi dai 2 oameni. Doamna, dar vă rog, nu vă pierdeți, eu n-ați văcat în Chișinău și nimeni n-ați văcat. Responsabilitatea o înțelegi? Da, sigur. Aici v-ați țucat, aici vreți vă întoarce. Ori vă întoarce din banii proprii.
Da, nu mă rătășesc eu așa, că am mai fost la Chișinău. Doamna Lida, eu urc pe fetiță. 500 de lei. Prânz, ce faci? Ieși de jos. Mulțumesc. Unde este liber? Acolo două locuri. Acolo nu sunt acolo? În microbuzul Nataliei, șefa de grup Valentina i-a înregistrat pe toți în lista sa, le-a cerut numerele de telefon și apoi i-a avertizat că s-ar putea să fie opriți de poliție. Ca măsură de precauție, le-a împărțit tuturor bilete de călătorie. Da, Автобус наш поломался, приехала маршрутка, нас забрала. Мы рейсовые, едем в город. Я раздаю билеты всем. Dacă s-o oprească busa de rutiera, să zicem că atunci mai știu în oraș, nu la protest. Între timp, după mai multe insistențe, a reușit să urce și Daniela. Можно? Давай скажи фамилию. Спасибо, спасибо. Огромное спасибо. Давай, я пошла. Бодю Анна. Шофер берет все на себя. Маму я так спун тем. Привет, Мелисса. Ты единственный. Тут Перска находится бить тот по автобусу. Cu Andrușa с Андреем. În brațul e Andrușa. Какие ты, Hai, иди туда. Asta pentru ceilalți autobuz. Vasile și Anatolie au luptat pentru un loc în același autobuz. Deși au reușit ambii să urce, la cererea organizatoarelor, Anatolie a fost nevoit să cedeze locul unor protestatari veterani, astfel că numai Vasile și-a continuat misiunea de documentare sub acoperire. Măi băieți, care stimează oamenii ăștia cu asta Iana ei au fost? Vă rog, coborâți-vă jos. Eu vă iau când vreți voi, nu m-am coborâți-vă. Rămân oamenii ăștia care totdeauna merg. Uite, eu vă rog din suflet. Ia că eu mă cobor dacă vrei. Nu, Tăniuș. Tu mergi totdeauna. Ia că eu rog din băieți și îi rog eu din suflet. O să mai fie mașini? Dar ei totdeauna au fost, înțelegeți cum? Înțeleg, dar foarte tare. Ei până în viață guverna. Vreau tare să meargă la protest. Foarte tare. Ia că este băieț, bravo băieț, cela eu să iau. Și încă unul, vă rog din suflet. Dumneavoastră de binevoie, mă înțelegeți? Dacă așa e situația, nu știu. Vă rog, că eu măr stă timp. Nu mă mai stai în colecție aici, că ești doi, dacă nu o să mai dau unul. În drum spre Chișinău, reporterii ziarului de gardă au aflat mai multe detalii despre modul cum sunt organizate protestele. Unii pasageri s-au lăudat că sunt protestatari cu stagiu ai partidului Șor. Nu s-a făcut să apucă de pier. Au fost puține mult, cam rău s-au întâlnit prima arena. Eu am fost atunci când la Ciocană prima dată, când o răsnea tot însă. Nu mai prima, când cu Dodon atunci. Și așa, nu frig atunci, până noapte târziu, până 8 țări, așa străfați la Ciocană, au jucat și au încetat-o prima arena. Și noi ghișeam ori de drum, ori duși în 13. Și când auzim că arest sau domiciliu, noi am stat prima arena atunci ca... Și mulți oameni. Printre protestatari sunt și persoane certate cu legea. Mama îți spune, ne întrebă pe necru și noi am sud și dacă dă uslovna din țară nu poți să ieși. În drum spre Chișinău, colega noastră Daniela este instruită de către un alt protestatar să evite jurnaliștii și să nu discute cu aceștia despre bani. Dacă întreabă cineva, așa mi fără, nu dă-mi bani, nu cumva să aud cineva. Ei, asta nu se întrebă. Jurnaliștii întreabă. Ei, dar și eu. Cât vă plătești? Du-te chiar. Dar de ce nu ne dă azi? De ce e peste tot? La primărie le dau. Dar cum? Dar dacă îți mă măjească, ce să fac? Dacă și eu pot să mă plâng la primărie? Nu trebuie să te plângi nicăieri să stai. Prost ștept, da? Ștept fără legea, da? În primul raz. Primul raz? Am de 10 de ori. Nu pot să am casă. De la primărie sunteți? Dar cine sunteți singur în grupă? Cine stă așa singur? Cine vă chemați? Nu știu, eu m-am înscris aici când a venit amuia.
Dar nu știți la cine sunteți, da? Am mutat pe Tatiana. Nu e, trebuie să ghidă așa. Eu sunt la doamna Galina. Fiecare sector are. Noi pe sectorul nostru, și sectorul celălalt. Știți mai multe fiecare are oamenii și ei răspunde la muști. Ajunși la Chișinău, protestatarii sub acoperire a ziarului de gardă constată că zeci de autocare au adus oamenii organizat la manifestația Partidului Șor. Aproape o oră, șirul de oameni a rămas blocat la intersecția străzii Mihai Viteazul cu bulevardul Ștefan cel Mare și Sfânt. Protestatarii au găsit în sfârșit. Par să se miște înainte. Vedem dacă li se permite să treacă spre clădirea președinției. Eu v-am spus, dacă ne prepădim aici la casa asta, ne întâlnim de partid. Maia Sandu! Maia Sandu! Lăsați-vă vorba! Eu vă spun! Maia Sandu! Maia Sandu! Maia Sandu! Dispariția unor protestatari din grupurile venite de la Orhei stârnește îngrijorarea organizatoarelor. Fiecare spune oamenilor, care i-au scris paraziții grafici. Al ei îți faci o capită, dar el îți arată dragi. Dar puteți să nu le dați. Și nu le dau bani? Cum să le dau dacă eu am luat de acasă? Eu i-am luat de acolo să trebuie să-i duc înapoi. Eu răspund de dânsă. Idioții, dacă sunt idioți. La noi nu mai e, că la noi este sectorul nostru, apoi e numai băitanii și ei nu se ca și ei, dar este că sunt. Că Luba sus încolo să vadă, poate este, așa e numărat și... E de era clar cu dânsii, că nu se treabă. Da, mă lăstor cu mamă și ăla. Jos, Maia Sandu! Jos, Maia Sandu! Sper că ne duci treabă la nici așa, ne trebuie ceva de făcut. Da, nu așa să-mi ducem, dar dragi de băieți. Eu tare sper că ea vin mai repede. Da, dar unde se găsește, dacă era cu nărcă în plată, vezi că ne iau pe urmă una, dar când cam s-a luat de zăcap, el merge mai departe. Aproape de ora încheierii protestului, cei dați dispăruți își fac apariția. Так приколот чисто посмотреть, блядь. Конечно, взять пару денег, честно, потом. А? Сколько будет? Сказали 400 рублей. Я не знаю дальше. Не дальше я как бы делаю им проблему. А ты, если как бы пришла ради денег, я бы мог тебе помочь, дать тебе пару денег, чтобы ты имела. Я не знаю, может тебе надо. Нет, спасибо. Și-ți cu mine, și cu voi, și vă scodeți. Și vă scodeți. Da, vezi, te rog cu mine. Da, dar ce mai e делать? Vă rog, nu faceți de risc să uită toată lumea la noi. Discutând cu protestatarii, reporterii noștri află că remunerarea va veni abia peste câteva zile. Când au zis ca să ne dai banii? Banii mai târziu. Nu acum? Nu. Ei, dar eu credeam că mă duc la piață să-mi cumpăr ceva. Și 2-3 zile, 4. Da. Dar de ce așa? Ei, să le dai. Lista îți face. Lista îți face, să dai încolo, să fotografiază. Știu că mi-a dat numele, telefonul. Da, și peste 2-3 zile când îi sună, da? Da. Îi dă bani și el dacă ne-a dus și noi să dăm la oameni. Da. Noi nu știm cine a venit, cine nu a venit aici. Aflăm și că sumele plătite pentru o zi de protest nu sunt pentru toți la fel. Unii vor primi doar 200 de lei, iar alții 400 de lei. Oamenii vorbesc și despre corupția celor care adună lumea la proteste, acuzându-i că s-ar fi îmbogățit de pe urma acestei activități. Care să dea ei și-au promis. Și cât de bun? 400. De 400? Da. Bun? Nu e 200. Cât? 200. Da, de ce așa? Așa. Frumos. Mai fost. Și tot așa 200? Mai fost cât 200. A fost 300.
Dar vă dau măcar. După asta. Я nu mai și-am grăit femeia asta. Oți cât s-o luat cartiere este ea care, oți cu o grămadă de bani trimite șorți de ei la lume și ei nu o dau. Ăștia care organizează. Care organizează. Eu banii lor. Da, la bălți la cum lume e? de fiecare dată. Eu am venit la ora 11 dimineața, a ieșit din casă și am venit înapoi la 11 noapte. Nu mi-a dat un pahar de apă, mi-a dat o pisiană, un pirojos nu mi-a dat. Dacă nu-mi gisesc pe dânsa. Lasă mâncare în eu, lasă-mi plătească de ori. Dar până să plătească, eu lui Alexandru. De la bălți cât dau? Cât dau de la bălți, da? O dat mai înainte 200, da? 200? Da, da, acum. Nu ne-au promis 4. Amul. Da, da. Acum și nu ne-au promis, dar cine știe și așa. Tot 4. Unii din sate și eu cu 200 dar acum 4, dar cine știe. Așa și ne-a spus. Eu prins. O și eu prins pe ești care e ușor. Cineva s-a răsflat și a spus că nu dau nic. Lumea vine și duc înapoi și nu dau nimic. Și că mu, o să fie постоянно când lumea să vine. Că el o Știi că chiar așa și-a fost. Auzi? De câte ori ne-a abișit, nu ne-a mai dat. Da, acum ăsta este de office. Da, de office și așa. Asta trebuie să împărțească. Să-i scălesc pe tine și să iau lor. Cum ai tu drept? pot să fac oricare. Cum tu ai drept să-i scălești și ei? Dar eu am vrut să iau la mine pe spisul. Auzi? Tu nu-ți trebuie cu mine pe spisul, dar îți trebuie banii ei. Zic, asta știi și Marina Tauber. Iau ce și ai făcut pentru 200 de lei. Acolo sunt mai starși și apoi mai mlați și apoi au fiecare cum raion, au a lui la noi tot spisul. Șor le plătește la tăți, zarplată și zarplată bună. Lor nu le ajunge, că șor trimiți de aici la oameni care vin pentru flământ, vin oamenii bolnavi. Pe la ora 5 seara, deși de pe scenă încă mai răsunau discursuri înflăcărate, oamenii obosiți, însetați și flămânzi au început să părăsească manifestația, îndreptându-se spre locul unde au fost parcate mijloacele de transport cu care au fost aduși. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. De rând cu ceilalți protestatari, reporterii ziarului de gardă revin la Orhei. Hai frate, un drum bun. Mulțumim, domn șofer. În următoarele zile, colegii noștri sunt chemați din nou la protest, promițându-li se cadouri și colăcei. Hai și azi vă 2 ceasuri când ne trebuie. Înțeleg, dar eu astăzi sunt în Chișinău, eu lucrez, nici cum. Bine, все, hai la revedere, dar trebuie să mă sun de seară. Știi că totdeauna când te sun, fixează-ți numărul ăsta sau al tantei Lida care a fost cu tine. Vezi că eu gresc repede, nu dovedesc la fără 10, 2 trebuie și eu lângă stadion. Am înțeles, dar în legătură cu banii pentru ieri, deci puteți să-mi... Nu vorbi de așa ceva pe telefon niciodată. Dacă ți-a spus doamna Lidia că are grijă și așa e tot bine, nu vorbi pe telefon de așa ceva. Și-am promis și azi sunt 4 colășei și de tot te-am sunat. Azi nu, în timpul săptămânii nu prea pot antele, da. Bun, hai. Bine. Duminică, dacă ceva, duminică la ora la 1 ne pornim. Joi, 22 septembrie, colegii noștri protestatari sunt chemați să-și primească remunerarea. Алена, да. Это Валентина. Да, Мы доamna будем Валентина, в да. Мне надо отдать тебе то, что надо отдать. Да, как, да. Как встретиться? Куда вы подойдете? Bună ziua, știi? Asta croitor? Da. Da. Tu trebuie să mă găsești pe mine să-ți dau ceva. Când vii la mine?
Pe la vreo 3-4 am să mă eliberez, cred. Dar 3-4 eu însă la magazinul ăsta de țigări, care lângă stadion, vis-a-vis stadion eu lucrez. Bun? Rând pe rând, cei 3 jurnaliști s-au întâlnit cu reprezentanții Partidului Șor în diferite locații din Orhei și și-au primit banii pentru participarea la protest. Suntem în Orhei. Astăzi este joi, a 4-a zi după manifestațiile din centrul capitalei. Am fost contactați de doamna Tamara, una dintre doamnele care a adunat sau a înscris oamenii pe listă și ulterior le-a gestionat în timpul manifestației. Am fost invitați să ne primim remunerarea lângă școala de pictură din Orhei. Și ne s-a promis că vom primi cei 400 de lei pentru care am și participat la acest protest. Bună ziua! Da, am crezut chiar la școala de pictură. Foarte mică, 400 de lei. Oi, mulțumesc tare noi pentru ce? Pur și simplu eu telefonul tău nu-l aveam și l-am luat de la tante Natasha și zic că am să sun. Și aseară să ne dat sun ori, eu era prea târziu și nu te-am mai deranjat, dar zic, ei mi-au spus că tu lucrezi, zic, las că eu sunau mai în seară. Da, dar eu m-am gândit că ea o să ne dea, că noi am zis că cu dânsa. Nu, e trebuie să dea, dar te-au pus pe listă la mine. Și de atâta. Da? Da, iată aici. Dacă ceva știu să... Dacă ceva este ea. Da, știu ce am vrut să vă întreb? Despre... Am văzut că acum sunt corturile acolo. Și ți-ai trebuie să duci să îngheți acolo? Da, am prieteni și ne gândeam poate ar fi să... Da, las că așa știu și mă califice că nu pot să înghenea, că așa mă eu așa cu botința crăpată. E frică acolo, Anișoara. Nu, el e ghine, te hrănești, de asta dai frig. Și-ți dormi pe ciment. Dar eu zic că nici bani în munca cuiva nu trebuiește. Da, mulțumesc tare mult. Așa și de el cum era un plic, familia ta, așa și eu am venit acasă și am sortit că la așa la atâta, la așa la atâta. Uite, mi-am pus în foiță așa în plicșor și la fiecare cu clamă. Tot cum trebuie. Da, păi, Anișoara, fiecare e o... Da. Asta e. Eu la un moment m-am gândit că de-am mâncat, uitat, mi-am Nu. Nu-i de amajeală, nu-i. Păi să asta. Bine, dar. Bun, dar Anișoara. Hai, ne vedem dar duminică. Da, duminică. Da. Tocmai mi-am primit cei 400 de lei promiși, remunerarea pentru participarea la manifestația de duminică. Totuși nu ne-am amăgit. Ne-am primit. Dacă duminică plecăm, ca să mergi. Am o duminică, ai spus? De la ce oră? Cred că tot pe la 7 de amiază, cum data trecută mă gândesc. Eu precis nu știu, dar... Puteți să mă scrieți în listă și dacă ceva eu am să merg. Nu, eu trebuie să știu precis. Precis? Da, precis. Haideți eu poate să vă sun sâmbătă undeva. Eu am să vă sun. Da, eu am să vă sun că e... Tată trebuie și acolo. Da. Mulțumesc. Zi, Pana. Dar așa că mi-a mai trebuit vreodată cum să te găsesc. Păi pe numărul ăsta. I-am primit chiar, deci unde lucrează această doamnă, i-am primit deodată în mână acești bani. Bună ziua! Bună ziua! Здравствуйте! Спасибо. Да, 400 там, что Да. посчитала. Я хотела спросить, вот на ночь еще там берут людей? Я спрошу у кураторов, если ты в нашем секторе, то запиши. Я позвоню тебе. Там 2 ночи надо. 2 ночи? 2 ночи Сколько надо. там? За 2 ночи по 200 долларов. $200 за 2 ночи. За одну 100. Iată aici, chiar în centrul orașului Orhei, mi-au fost transmis acești bani, 400 de lei, înveliți într-o hârtiuță. Vine lumea să adună, salutăm, vedem deja o coloană care vine din partea Poliției Centrale. La cel de-al doilea protest organizat de Partidul Șor pe 25 septembrie, ziarul de gardă le-a adresat deputaților și fruntașilor Partidului Șor întrebări legate de remunerarea protestatarilor. Toți au negat faptul că oamenii sunt aduși organizat la proteste și că sunt plătiți pentru asta. E adevărat că oamenii sunt plătiți ca să vină la aceste proteste?
Я не знаю, кто это вам говорит, у них спросите. Ни о каких платежах я не знаю. Люди приходят сами, звонят в районные организации партии ШОР, спрашивают. Многие приезжают своим транспортом. Людей нельзя заставить то, чего они не хотят. И про платежи не хочу даже говорить. Autocare, autobuze sunt parcate aici mai la bani. Значит, у людей есть право заказать автобус, оплатить его и приехать. Это цивилизованный мир, и можно это сделать сегодня. Кто поближе, делает это рейсовыми автобусами. Поэтому... Partidul ШОР are cheltuieli pentru organizarea acestor Nu știu. De ce de ziarul de gardă se interesează cum sunt plătiți oamenii aceștia și nu se interesează oamenii aceștia din ce bani vor achita serviciile comunale, cum ar fi apa, energie electrică? Asta cred că este cel mai dureros. Ne interesăm și de subiectele pe care le-ați spus, dar vă întrebam dacă oamenii sunt plătiți. Nu sunt achitați, sunt niște minciuni gogonate, oamenii cu durerile lor vin să protesteze, da, într-adevăr, fac ture și asta este. Domnul Șor a zis că va plăti, da? Va plăti pentru drum. Cum se vor contabiliza și cum se vor declara aceste cheltuieli? Da, asta deja domnul Șor cred că o să-i puneți întrebările lui, fiindcă eu nu achit și nu vă pot spune cum se va contabiliza. Oamenii sunt plătiți pentru ca să vină aici, adevărat. Întrebați-i pe ei, eu nu pot să confirm, nici să infirm, n-am auzit. Mulți oameni spun că sunt plătiți ca să vină la aceste proteste. Мне надоели эти провокации. Никто никому ничего не платит. И если вы думаете, что вот такое количество людей можно собрать за деньги, вы глубоко заблуждаетесь. Мне неизвестно ничего о том, чтобы что-то платили. Это средства личные людей. Мы, допустим, с депутатами принесли, купили за свои средства, палатки принесли, установили. Многие приходят, приносят какие-то вещи, спальные мешки и так далее. А партия ни за что не платит? Вот. Нет. И какие затраты у партии? Простите, вас интересует ситуация в стране или вас интересуют провокационные вопросы? Нас интересует ответы на эти вопросы. Я дал вам ответ на эти вопросы, по-моему. Вы бы лучше спросили, что этим людям кушать. Спасибо. Ca să vină oamenii aici, toți oamenii ăștia, sunt plătiți pentru asta? M-a întrebat pe mine acest lucru. Uitați-vă în ochii lor și încercați să ghiciți singură. Câte 100 de euro pe noapte li se plătește sau 100 de dolari? Nu se plătește. Nu știu de ce insistați pe aceste întrebări cu plata. Altceva nu vă interesează pe dumneavoastră. Поэтому я о таких, я почетный представитель политической партии ШОР. Мне такие факты неизвестны. А я знаю все, что происходит в партии, поверьте. Люди скидываются, заказывают автобусы, садятся и приезжают на этот митинг. Потому что им легче митинговать, чем платить за газ. И все за свои деньги приходят здесь. Ну, может, кто-то у кого-то одолжил у соседей, но партия за это не платит. Oamenii care vin de la Orhei sunt plătiți pentru asta? Desigur că nu. Nu. Oamenii spun că primesc bani pentru a veni la protest. Eu v-am răspuns la întrebare. Nu. Ca să rămână aici în corturi, li se dau bani? Oamenii protestează. Liderul partidului, deputatul Fugar, condamnat în dosarul furtului miliardului Ilan Șor, spune într-un mesaj video publicat pe rețelele sociale că primește zilnic, citez, sute de mesaje de la cetățenii care vor să meargă la proteste. Я публикую сейчас сообщения людей, которых вы сами убедитесь, где написано, что у людей люди хотят приехать, но у них нет денег ни на дорогу, ни даже попить воды. Я найду возможность и передам вам средства для того, чтобы вы имели деньги расплатиться за транспорт и имели деньги купить себе водичку и бутербродик, чтобы вы могли приехать на протест и чтобы вы могли защищать свое право на хорошую и богатую жизнь, которую я вам очень скоро обеспечу. Câteva detalii din clipul publicat de Șor ne permit să punem însă la îndoială veridicitatea sutelor de mesaje despre care vorbește Șor. Toate conțin exact aceeași idee, iar unele sunt chiar identice, deși aparent au fost trimise de persoane diferite.
Legislația Republicii Moldova nu prevede sancțiuni pentru oferirea unor plăți pentru participarea la întruniri publice sau mituirea protestatarilor. Totuși, atunci când manifestațiile sunt organizate de partide politice, toate cheltuielile legate de acestea trebuie reflectate în rapoartele financiare, a explicat vicepreședintele Comisiei Electorale Centrale, Pavel Postică. El a amintit că Partidul Șor, ca urmare a mai multor încălcări, nu beneficiază de subvenții de la stat pentru o perioadă de 1 an și jumătate, până în 2023. După alegerile parțiale din Bălți, din toamna anului trecut, pentru încălcările cu privire la finanțarea campaniei electorale, partidul politic a fost privat de dreptul de a beneficia de subvenții la bugetul de stat pentru întreg anul 2022. Pentru încălcările admise în campania electorală din mai 2022, anul curent, recent am aprobat hotărâre și am privat partidul politic Șor de subvenții încă pentru jumătate de an, adică până în 30 iunie 2023. Pe lângă aspectul legal însă există și cel moral, atrage atenția vicepreședintele Comisiei Electorale Centrale. Dreptul de a protesta pașnic este garantat de legislația Republicii Moldova, dar nu trebuie să uităm că este vorba de o libertate. Deci, libertatea de întrunire. Și atâta timp cât această libertate este condiționată de anumite avantaje financiare, eu nu cred că noi putem vorbi în esență despre un drept realizat în conformitate cu prevederile standardelor și legislației.